După ce a declarat că vrea un primar în Parlamentul României și a văzut că edilul liberal de la Bumbejiu, Constantin Bobaru, a fost pus de PNL pe un loc neeligibil, Teloi a declarat că Ion Iordache, fostul primar de la Turceni, ar avea calitățile necesare pentru un viitor parlamentar. În luna decembrie o să avem alegeri parlamentare. Ce așteptări aveți dumneavoastră ca și primar de la viitorii parlamentari? Așteptări sunt multe. În primul rând, se emită legi care să fie nu în folosul lor că ajung acolo, deci în folosul cetățeanului. Deci asta e prima. Eu am fost, știți, contra și cu cei de asta. Eu vroiam, foarte bine a făcut domnul Ciocea că s-a înscris, eu vroiam un primar, măcar un primar din Gâțu Bolii, să ajungă în Parlamentul României. Știe ce problemă, ce se confruntă un primar. Acum Dumitru Tăloi spune răspicat că se bucură foarte mult pentru votarea lui Ion Ciocea pe locul 2 la Camera Deputaților, chiar dacă este de la PSD. La voastră îl vreați pe domnul Ion Iordache, putem să-l susțineți, nu? Da, l-am susținut și pe Iordache și chiar eu am propus, prima dată am propus pe domnul Bobaru, din partidul meu, da. Dar dacă am văzut că nu... Nimeni nu e de acord, îl aruncă pe listă mai jos, să nu aibă șansă să ajungă parlamentar, a fost de acord și cu domnul Iordache. Vă bucurați că domnul Ion Ciocea este pe locul 2 pe listă pentru parlamentar? Deci mă bucur de aceea, da. Contactat telefonic pentru un punct de vedere, Ion Ciocea a ținut să-i mulțumească lui Tăloi și spune că, dacă va fi lăsat să candideze, vrea ca odată ajuns în Parlamentul României să sprijine toți primarii, indiferent de culoarea politică, și să schimbe anumite legi care sunt extrem de stufoase.